Bun găsit, doamnelor și domnilor, început de săptămână cu o nouă ediție argumentată aici la Info Channel. Sunt Nicoleta Mocanu, mulțumesc pentru faptul că ne sunteți alături. Vorbim astăzi despre turism, iar alături de mine este doamna Corina Martin, secretar general al Federației Patronatelor din Industria Ospitalității din România, dar și președinte Resto Constanța. Bun găsit, doamna Martin, mulțumesc mult pentru prezență. Bun regăsit întotdeauna, Nicoleta, cu drag la voi și la tine, așa cum știi. După un tur de forță pe care l-ați făcut astăzi. Adevărat. Prin 1 iulie, nu? Exact. Da, prima zi de vară autentică, să spunem, ca să spunem așa. Bun, am avut un weekend plin de rusalii, 80.000 de turiști, ați anunțat că au fost prezenți la malul mării și iată, se anunță din nou un weekend plin. Weekendul acesta avem Never Sea, se mută polul distracției pe plaja Never Sea. Ce estimări aveți? Sigur, așa cum ne-au comunicat organizatorii Never Sea, așteptările lor sunt undeva în jur de 60.000 de vizitatori, participanți, altfel spus, la festival pe zi. O cifră foarte bună, trebuie să recunoaștem, un eveniment care își menține statutul de eveniment vedetă pe sezonul de litoral de câțiva ani deja. Ne bucurăm să avem în continuare edițiile Never Sea și să avem în continuare un număr foarte mare de turiști până la urmă, pentru că sigur suntem noi constanțenii cei care mergem la festival, dar trebuie să recunoaștem că foarte mulți dintre participanți sunt turiști care vin în mod special pentru acest eveniment, așa cum se întâmplă și în ediția de august, de fapt, la Cluj, când știm foarte bine, nici Clujul nu o să mai aibă nicio cameră disponibilă pentru cazare, la fel se va întâmpla la noi pe litoral, pentru că acest eveniment are fanii săi și un public de altfel foarte generos din mai multe categorii de vârstă, ceea ce este foarte bine, pentru că conceptul acestui festival nu este gândit doar către fanii, nu știu, să zicem de muzică electronică sau de un alt segment, ci într-adevăr artiștii, DJ-i care urcă pe scenă, exact, acoperă mai multe gusturi și mai multe genuri și preferințe muzicale, ceea ce, să recunoaștem, este foarte bine, pentru că avem astfel mai mulți vizitatori și mai mulți turiști. Da, cred că reprezintă Never Sea principalul eveniment din punct de vedere al atractivității litoralului, și notorietății, și notorietății categoric. Și cred că nu vorbim numai despre turiști români care vin în această perioadă sau la festival pe litoral, ci vorbim și despre turiști străini. Așa este, așa cum vorbim și în cazul evenimentului Sunwaves, același lucru, un număr însemnat de turiști străini, la Never Sea sigur mai mulți, pentru că este un eveniment care, fără îndoială, a captat atenția multor fani din foarte multe țări. Știm clar că avem turiști străini care vin din multe țări din Europa și nu numai din Europa. S-a întâmplat, de altfel, a fost exemplul Coldplay, de exemplu, și din Kazakhstan am avut turiști și abia am găsit o cameră în hoteluri de 5 stele din București. Este extrem de interesant să vezi cum un eveniment internațional, cum este și Never Sea-ul de altfel, pentru că vorbim aici de un festival internațional, de acum noi nu mai vorbim de un eveniment care atrage doar români, de la înființare a fost așa. Și este un eveniment care, repet, captează foarte mult atenția și atrage foarte mulți turiști în România. Turiști care vin pentru acest gen de evenimente. Deci este foarte important să asigurăm toate condițiile pentru organizatori, astfel încât asemenea evenimente să nu-și mute locația, să nu înceteze să se dezvolte și să se mențină pe litoralul românesc. Este și un motiv de mândrie pentru noi, pentru constanțeni, să recunoaștem acest lucru. Așadar, vânt bun din pupa pentru Never Sea în această săptămână și, bineînțeles, fără incidente, ci cu o imagine cât mai bună pentru noi toți și, desigur, și pentru Constanța și destinația Litoral România. Da, așa să fie. Au anunțat organizatorii de altfel și o conferință de presă pe care o vor face împreună cu autoritățile, poliție, jandarmi și așa mai departe. Bun, 1 iulie vine cu scumpiri pe mai multe segmente. Am văzut că se scumpește combustibilul, dar și alte lucruri. Se scumpesc și cazările pe litoral? Sigur că da. Este un lucru absolut normal.
pe care l-a înțeles și îl înțelege oricine, și când ne ducem într-o vacanță în Dubai sau în Egipt sau în Antalya acum, da, tarifele de iulie și de august nu sunt la fel cu tarifele din iunie sau din septembrie sau din octombrie, da? În orice destinație de sezon, și vorbim de sezonul de vară, nu vorbim de sezonul de schi de iarnă, dar și acolo se întâmplă că atunci când ai sezon de schi plin și știm că avem ninsoare și pârtile sunt pline și pregătite și mai e și vacanță școlară, tarifele clar sunt mai mari, apoi ele scad în funcție de momentul cu care ne depărtăm de perioada de full sezon. Ori noi intrăm acum în full sezon. Este perioada care ne duce către cele mai mari tarife și rămânem acolo până spre finalul lunii august. De altfel, luna august știm foarte bine că în toată Europa este luna de concedii. Toată Europa pleacă în vacanța de august, vacanța cea mare, și atunci cererea este cea mai mare, deci și tarifele ajung la valoarea lor maximală. Ceea ce a fost ca tarif foarte bun în luna mai sau în luna iunie, nu o să mai rămână la fel acum. De la 1 iulie de astăzi avem un prag de 10-15% chiar mai mare și mai urcăm după ce trecem evident și de săptămâna aceasta de foc. Săptămâna nevărsii este cea care umple de asemenea capacitățile de cazare și sigur și tarifele sunt mai mari. Dar după aceea ajungem în luna august la vârful de tarif și vârf de sezon, când nu o să mai avem nicio cameră disponibilă pe litoral. Ce este partea bună? Partea bună este că în ultimii ani România au învățat să-și facă rezervările din timp. Programul înscrieri timpurii aduce cele mai mari reduceri posibile față de orice altă destinație externă. Nicio destinație externă nu are reducerile pe care le are litoralul românesc. Dacă ne cumpărăm vacanța în octombrie, în decembrie, în ianuarie, în februarie, martie, poate chiar și spre aprilie. Reducerea acelea de 40% pentru o vacanță în luna august sau iulie înseamnă foarte mult. Foarte mult. Și pentru o familie de 2 adulți cu 2 copii, reducerea aceasta este foarte însemnată. Se simte. Se simte. Și atunci, ce se întâmplă de astăzi ca majorare de tarife, repet, 10-15%, nu afectează, desigur, pe nimeni dintre cei care și-au cumpărat deja vacanța. Fie că vorbim de o vacanță, nu știu, din 20 iulie în 27 iulie sau, nu știu, 10-14 august, am dat un exemplu acum. Cei care sunt afectați la modul că există majorarea de tarife sunt cei care n-au făcut încă rezervări. Dar aici avem două observații. Odată vorbim de vacanța de vară, cea mare. În general, cam 70% din români și-au cumpărat deja această vacanță în programul înscrieri timpurii, pentru că ei știu că o vor în iulie sau august, că atunci e tariful mai mare și o cumpără atunci când e mai ieftin. Dacă însă vorbim de a fugi într-un weekend până la mare, pentru că vremea se arată frumoasă, pentru că prognoza meteo la televizor arată bine și ce ar fi mâine să plecăm până la Mamaia, am dat un exemplu, atunci asigur nu vorbim de rezervări cumpărate sau vacanțe precumpărate, da, și prerezervate. Și atunci sigur că vom intra în tariful acesta care se majorează. Din nou mă întorc și spun că cea mai bună variantă este să ne sunăm agentul de turism. Cea mai mică valoare de cazare o găsim prin agenție. Diferență mare față de prețul de recepție. Întotdeauna este o diferență mare dacă vom cumpăra prin agenție sau vom cumpăra prin recepția sunând direct la hotel sau mergând direct intrând pe ușa unui hotel. Așa încât în continuare recomand vacanțe prin agențiile de turism și bineînțeles cumpărarea acestor vacanțe din timp. Da, dacă ar fi să facem o comparație 2023-2024, cum sunt prețurile? Aș vrea întâi să vorbesc de gradul de ocupare. N-am mai avut o lună iunie atât de plină, cu mult dinainte de 2019, nici mai vorbesc de anul 2019, cu mult dinainte. Deci vremea atât de călduroasă și apa mării foarte bună, dar vremea în primul rând foarte, foarte călduroasă, a făcut să avem o lună iunie neașteptat de plină, neașteptat și pentru noi, pentru operatorii de pe litoral. Să nu crezi, Nicoleta, că vreo campanie de promovare a făcut să avem mai mulți turiști, că vreo nu știu ce strategie, fie a Ministerului, fie a noastră, OMD sau autorități locale, a făcut să avem atâția turiști. Nu, să recunoaștem. Vremea călduroasă i-a împins pe români să fugă către mare. S-a văzut cu ochiul liber fiecare weekend, dar mai ales cele în care am avut câte o zi liberă acordată, ceea ce a mărit puțin, a acordat o punte, să zicem așa, și a permis românilor să stea 2-3 nopți sau 4 zile chiar la mare. Și atunci au avut un motiv în plus să fugă, pentru că vremea, repet, s-a arătat foarte călduroasă. Tarifele din programul Litoralul pentru Toți au fost convingătoare, dar știm și noi că dacă e foarte cald afară, fugim la mare oricare ar fi tariful. Am făcut sau n-am făcut rezervare, o facem de pe drum. Da? Au fost niște coduri de caniculă prin țară
destul de... Exact, însemnate. Se anunță în continuare o întreagă vară 2024 foarte călduroasă, deci eu mă aștept ca toată această vară să fie una foarte bună, indiferent de tarife de cele mai multe ori. Pentru că dacă fugim de acasă că este foarte cald mâine și vedem asta pe prognoza de mâine, nu fugim până în Antalya. Nu fugim până la Viena sau la Atena, unde este și foarte cald și foarte scump, pentru că tarifele pentru biletele de avion pe destinațiile externe s-au mărit foarte mult. Foarte mult de la an după pandemie, anul acesta cel mai mult. 2. Tarifele pentru pachetul de charter în Antalya sau pachetul de charter în Creta sau în Santorini sau, nu știu, în Egipt, toate aceste tarife pe destinațiile externe iubite de români și mult vândute s-au mărit mult mai mult decât s-au mărit tarifele din România. Și dincolo de asta au crescut prețurile și în afară. Am doi prieteni, unii Exact s-au întors din asta Antalya, spuneam. ceilalți s-au întors din Despre Antalya din ți-am Tasos. vorbit și Grecia, da? Din Exact. Tasos, foarte mari prețurile. Și în Bulgaria, de altfel, sunt măriri, eu pot să spun, să-ți vorbesc din agenția mea, unde în fiecare zi vindem România, dar vindem și destinații externe. Tarifele pentru noi, pentru agenții de turism, sunt inexplicabil de mari pentru Antalya, Grecia și celelalte destinații de vară, altă dată alese de români, și asta a reorientat pe români către destinațiile românești. Se vede clar, făcând o comparație, că majorările de pe litoral, normale de la an la an, pentru că, așa cum ai spus foarte bine, se mărește combustibilul, se scumpește combustibilul, se scumpesc costurile pentru toate utilitățile sau materiile prime. Este normal să ai de la an o majorare, dar nu atât de mare. Da. Și atunci majorările acestea mai mari pe de extern i-au reorientat pe români și i-au întors către litoral. Și încă o dată mă întorc la vremea bună. Vremea bună a făcut ca mii de români să ia cu asalt weekendurile. Deja s-a văzut o imagine bună, iată plajele pline în iunie. Iată hoteluri pline, parcări pline în iunie. Deja am pornit foarte bine, pentru că toată această mare de turiști de pe plajă sau din hoteluri sau din jurul parcărilor a arătat celorlalte milioane de români care s-au uitat la televizor, la știri, că de fapt e bine pe litoral în România, că e ușor de ajuns, că este accesibil, nu trebuie să iau un avion, uite cât s-a scumpit, nu trebuie să cumpăr un pachet până în Antalya, îl cumpăr o dată pe an dacă îl cumpăr, da, uite cât s-a scumpit. Deci cam așa judecă acum românii și asta ne-a dus nouă mai mulți turiști pe litoral. Da, și am avut într-adevăr și evaluare națională. Iată, acum avem bacalaureat. Sigur, premisele sunt bune pentru un... Urmează admiterile pentru universități, desigur, știm, e un calendar școlar care pe noi ne influențează. Cu toate acestea am avut foarte mulți turiști în fiecare weekend în această vară și asta este un început bun. Bun, vremea și voucherele de vacanță, Da. pe de altă parte, cu toate că am primit astăzi un comunicat de presă de la OMD Mamaia Nord, în care spune acolo doamna Matichescu cum că limitarea emiterii voucherelor de vacanță va afecta nivelul de prezență al turiștilor în sezonul estival 2024 cu aproximativ 30%. Cum vedeți? Sunteți de aceeași părere? Ordonanța aceasta, dacă nu mă înșel, emisă în februarie, cu toate contestările Atunci, și opoziția în contextul noastră, cu toate, reducerilor, exact. cheltuielilor. S-au impus mai multe restricții și mai multe limitări atunci, Da. inclusiv cheltuielile pentru aparatul de stat, aparatul bugetar, și noi resimțim în industria turismului, pentru că, de exemplu, un angajat la o companie națională a statului, să zicem aeroport sau port, să dăm două exemple, nu se mai poate caza atunci când merge în delegație, să zicem la Ministerul Transporturilor, repet, dau un exemplu real, decât în hoteluri care au, atenție în București, da? 260 de lei, să nu greșesc, 260 de lei pe noapte. Spuneți-mi mie în București unde te cazezi într-o capitală europeană cu acest tarif și să fii un director într-o instituție, repet, a statului. Deci sunt limitări și restricții care afectează această industrie. Acum, n-aș spune acum că ne mai afectează ceva. Repet, 70% din români deja și-au făcut rezervările de vacanțe. Au avut grijă să cumpere aceste vacanțe și să le rezerve deja. Nu mai poate fi un impact atât de mare pentru noi pe litoral. Noi deja intrăm de astăzi în vârful de sezon și foarte curând, după ce se termină cu admiterea la universități, vom vedea 100% grad de ocupare pe litoral, nu vom mai avea camere. Deci n-aș mai spune că pe o destinație care deja și-a luat startul la 1 mai, acum suntem în 1 iulie, mai putem vorbi de un impact. El s-a resimțit oarecum, dar din fericire vremea bună a făcut, repet, ca și românii cu tichete și românii fără tichete să vină către litoral. Deci aș merge pe un sezon bun, ca pronostic, mai bun decât ne-am așteptat pe prima lui parte. Pe partea care ne-a rămas, nu avem decât să fim în creștere și vom ajunge, de fapt, la 100% grad de ocupare, așa încât
nu o să se mai resimtă acest impact. Da, mâine se lansează comandamentul estival 2024. Ministrul Economiei, Antreprenoriatului și Turismului vine la Constanța. Mergeți la... Da, am fost invitați, Patronatul Resto și Federația noastră, desigur. De altfel avem un parteneriat bun cu ANPC-ul de-a lungul ultimilor ani, mai mulți ani chiar. Noi am fost prezenți la toate evenimentele organizate, am ținut aproape. Mi se pare și normal, chiar dacă au fost de multe ori măsuri contestate de industrie, măsuri mai puțin înțelese și, mă rog, restricții și ordine emise de ANPC care au afectat industria, vorbind de meniu, vorbind de obligația de a introduce în meniu fiecare preparat cu toate produsele incluse, ponderea acestora, procentul de euro și așa mai departe. Măsuri care, repet, au fost de multe ori contestate de industrie. Am ținut să avem mai degrabă un dialog decât un război. Și din dialogul acesta, să știi, Nicoleta, că au ieșit și lucruri bune pentru industrie, pentru că, pe de-o parte, ne ordonăm și noi, operatorii din Horeca, și mi se pare normal ca dacă vrem să fim o destinație europeană, că e vorba de munte, că e vorba de litoral, că e vorba de orașul Constanța sau de capitala României, București sau de, nu știu, de Bucovina, Transilvania, atunci trebuie să intrăm și noi în rândul, da, standardelor europene pe care trebuie să le înțelegem și să le acceptăm. Dacă ne dorim și turiști străini, nu doar să fim izolați și să trăim din tichete de vacanță pe care mâine, poimâine la anul, probabil, sperăm să nu, guvernul să le anuleze, da? Dar, repet, avem un dialog foarte bun, este firesc să fim invitați la acest comandament. De altfel, și săptămâna trecută, deși eu eram în America la Ziua României pe Broadway, am avut grijă ca 45 de membri Resto, de altfel, să participe online la întâlnirea organizată de ANPC, tocmai în pregătirea acestui comandament de litoral. Adică s-a trecut deja de faza de instruire a agenților economici, prevenție, întrebări, consultări. Acum o să înceapă și comandamentul de control, ceea ce este o fază normală. Nu mai există scuze, nu? Din acest moment nu mai există scuze că n-am știut, că n-am... Sigur că da. De aceea spuneam că noi, Resto, cel puțin, nu știu ce au făcut celelalte patronate, dar noi, Resto, am participat și chiar, repet, o prezență probabil cea mai numeroasă și de această dată la toate evenimentele organizate de ANPC, așa mi se pare normal. Când am avut ceva de obiectat sau de corectat, ne-am spus părerea noastră a fost ascultată, multe dintre lucruri s-au corectat între timp și s-au remediat, dar împreună am ajuns la acel mod în care să înțelegem că până aici a fost partea de instruire, partea de consultare, partea de prevenție, dar de aici încolo încep și sancțiunile, pentru că până la urmă ne vin și turiștii, nu? În 2 săptămâni terminăm și cu admitere la universități, vine vacanța mare și vin seriile mari de turiști. Și atunci e normal să avem și sancțiuni acolo unde va fi cazul. Da? Bun, mă gândesc că este o ocazie de a-i prezenta sau de a avea o nouă abordare a domnului ministru, pentru că știu că nu puține au fost dățile în care v-ați dus și ați expus probleme, dar și soluții, așa gândite de industria ospitalității de aici, de pe litoral. Ce veți prezenta mâine? Ce îi veți spune mâine domnului ministru? Mă gândesc că nu-l lăsați să scape chiar ușor. Nicoleta, să știi că ne întâlnim foarte des cu domnul ministru. Mâine nu avem nimic de spus în mod special, pentru că eu fac parte din Consiliul Consultativ al Turismului, în jurul ministrului, adică acolo unde reprezint Resto și federația noastră, și împreună am găsit soluții la multe din problemele pe care le-am expus și despre care, sigur, domnia sa nu știa. Nu vine din turism până la urmă, noi suntem obișnuiți cu miniștrii care nu vin din turism și știm că acest minister cuprinde economia mai întâi, antreprenoriatul și turismul. Cum suntem de asemenea obișnuiți. În domnia sa, în domnul Radu Ștefan Oprea, chiar avem un interlocutor foarte, foarte atent și care comunică mult și care înțelege foarte bine și vine din zona privată. Lăsând deoparte, sigur, calitatea sa de om politic până la urmă din partidul care l-a și propus pe această poziție, din PSD. Dar, repet, chiar avem un interlocutor foarte bun. Mâine participăm și unii și alții la invitația ANPC-ului la lansarea comandamentului. Ministerul, sigur, probabil că va dori să precizeze că este important să respectăm normele și standardele dacă ne dorim turiști mulțumiți pe litoral. Noi, patronatele, desigur că suntem acolo să întărim această convingere că și membrii noștri trebuie să intre în
respectarea acestor condiții, dar sigur că ne dorim și o bună promovare și o bună imagine a litoralului românesc și poate că mai auzit de multe ori, chiar și cu Horia Constantinescu am mai comentat, că nu am vrea atât de multe comentarii negative în mass media când sunt sancțiuni. Instituțiile de control trebuie să-și facă treaba. Din punctul meu de vedere sunt prima și suntem primii care o să ceară instituțiilor de control să aplice sancțiuni acolo unde este cazul. Dar felul în care comunicăm aceste sancțiuni ar putea fi și la finalul sezonului, când putem să spunem noi ANPC sau noi DSP sau noi DSV sau ANSBSA, iată câte sancțiuni am aplicat și iată cum ne-am asigurat că ne-am făcut treaba pentru protecția turiștilor de pe litoralul românesc. Asta e singura chestie unde unde nu am fost tot timpul pe aceeași parte a baricadei, dar până la urmă cu toții, și eu, și noi, și ei, ne dorim același lucru, da? O imagine bună pentru litoral, dar și servicii în curățenie, în siguranță, în securitate alimentară. Pentru că altfel nici nu vom putea avea o imagine bună absolut pe litoral. De acord. Și sunt convinsă că și ANPC, și Ministerul, desigur, și noi, de fapt, repet, aici chiar facem echipă bună și facem front comun. Da, cum au mai decurs discuțiile în ceea ce privește dezideratul pe care îl aveți referitor la prelungirea perioadei de vacanță de vară? Discuție lungă. Da, discuție lungă, da. Știu că e un subiect foarte vechi, dar ideea e, ați mai reușit să avansați în această direcție? Noi așteptăm acum să se termine calendarul de examene, pe de-o parte admitele, de fapt absolvirea, da, și admiteri, bineînțeles, apoi, etapa a doua, să avem o întâlnire cu Ministerul Educației și pe linie de ANAT, de altfel, fac parte acum din nou și din bordul de conducere al Patronatului Agențiilor de Turism și am avut săptămâna trecută o ședință a noastră a bordului ANAT în care colegii mei vor să revină la protocolul pe care eu l-am încheiat ca președinte ANAT cu Ministerul Educației cu mai mulți ani în urmă. Atunci când spuneam că profesorii în școli, de exemplu, nu au dreptul și nu au voie, conform legii, și nici nu trebuie să organizeze ei înșiși excursii, deplasări în locul agențiilor de turism. Legea spune că numai agențiile de turism care au licență de turism pot organiza pachete de servicii turistice, transport cu elevii, cazare sau mâncare sau, mă rog, vizite sau și așa mai departe. Deci și pe linia aceasta ne dorim, imediat ce se termină toate examenele, să prindem mai liberă conducerea Ministerului Educației, moment în care însă vom pune pe calendar, tocmai în vederea lunii septembrie, care se apropie, și modul acesta în care Ministerul Educației stabilește de la an la an diferit data începerii anului școlar. Știm că în fiecare an avem această nemulțumire a noastră a patronatelor de pe litoral, până acum soldată cu o tăcere din partea Ministerului. Da, sigur nu renunțăm la acest dialog. Cred că este momentul să ne întâlnim și să punem pe masa Ministrului Educației, nu știm cine va fi ministru în componența noului guvern, dar asta se va vedea de-abia după alegerile parlamentare. Deci până atunci mai avem un partener încă de dialog pe care îl cunoaștem. Bun, e o măsură care oricum s-ar putea aplica începând de anul viitor, pentru că acum avem deja stabilit un calendar al anului școlar cu toate vacanțele. Bun, și pentru că am ajuns așa și la această problemă sau la problemele care mai sunt în turismul de pe litoral, vreau să vă întreb cum stăm cu personalul. Stăm mai bine prin faptul că am reușit să absorbim personal din țările din Asia în general, dar nu numai din Asia, desigur. Am reușit să umplem vidul acesta, golul acesta de forță de muncă. Știm că pandemia ne-a prins deja cu un deficit de forță de muncă în Horeca. Nu era o noutate că noi nu mai aveam personal, dar pandemia ne-a lovit și mai tare. În turism și în aviație, cele două industrii care au fost oprite pe dreapta, trase pe dreapta pur și simplu, avem efectele cele mai mari, cele mai grave. Și în aviație, faptul că vedeți săptămânal aproape zboruri întârziate, anulate, zboruri overbooked, cum spunem noi în industria noastră, adică supravândute, da? Cu pasageri care rămân la sol sau curse care se anulează, există o lipsă mare de forțe de muncă și în aviație, la fel cum există și în turism. Ce să vezi, Nicoleta, că zilele trecute de la această ordonanță a ministrului Boloș, care dă peste cap întreaga lume contabilă, dar și pe noi antreprenorii, ETVA, poate ai văzut un întreg și o grevă prevăzută pentru 8 iulie a contabilor și experților contabili și a cecarului. Astăzi era termenul, dacă nu mă înșel. Da, văd postările lor în fiecare zi. Nu știam că și în lumea aceasta a contabililor și a contabilității există o gravă lipsă de forță de muncă. Asta nu mai știam. Dar m-am întors din America de la Ziua României
pe Broadway și îi auzeam pe americani plângându-se că nu au cu cine lucra. Deci este un fenomen care afectează mai multe industrii și nu doar pe noi în România. Din fericire, repet, se văd acum cu ochiul liber și când servim masa într-un restaurant sau ne cazăm undeva, vedem personal din alte țări, s-au integrat și încercăm să integrăm cât mai bine în cultura noastră, în gastronomia noastră, în industria ospitalității din România, cu ceea ce cere turistul român sau turiștii străini care ne vizitează și din fericire fac față și încercăm să zicem așa, repet, să integrăm cu bune și cu rele. Asta ne-a mai salvat puțin și a mai redus puțin din acest deficit de forță de muncă. N-aș mai vorbi de această problemă acum, cât aș vorbi eventual în continuare de nevoia de promovare la modul pozitiv, nu cu știri negative, da? Ajungeam și pentru aici, că da. Știm că litoralul este destinația cea mai afectată și de fake news-uri și de știrile acelea care în fiecare sezon, de cum vine vara, încep să născocească tot felul de păianjeni, tot felul de bacterii, tot felul de alge, care toate sunt numai până la granița cu Bulgaria, pentru că de la Bulgaria încolo nu mai avem nici în apa mării, nici E. coli, nici algele nu știu de care culoare, nici bacterii și așa mai departe. Dar mai degrabă de acest lucru în continuare ne plângem și în continuare ne mai putem plânge de slabă administrare, defectuoasă în continuare, din partea apelor române, a problemei legate de plajă. În continuare suntem afectați negativ. Au mai trecut 2-3 ani peste noi, peste Mamaia și s-au mai dus din aceste probleme majore pe care însă acest subiect ni le-a adus. O imagine care a avut mult de suferit, întregul litoral și mai ales stațiunea Mamaia, dintr-un subiect care nici măcar n-a fost în sarcina hotelierilor sau administrației locale sau a noastră, promotorilor de turism românesc, un subiect însă care ne-a dus foarte mult în jos. Încercăm din răsputeri, prin evenimente mai mici sau mai mari, de weekend sau de amploare mai mare, că nu mai putem vorbi doar decât un concert de weekend ca să zici că am făcut promovare. Da? Sigur că trebuie să oferi ceva turiștilor care au venit deja în stațiune, dar noi trebuie de fapt să ne atragem mai mulți turiști care să ia decizia să nu mai plece în Antalya sau în Grecia, ci să vină către litoralul românesc. Și atunci promovarea înseamnă mai mult decât un concert de weekend sau câteva concerte de câteva weekenduri. Da? Da, am văzut că de când funcționează OMD-ul, da, am avut și participare la târguri internaționale. Am văzut că nu s-a preferat participarea la târgurile naționale, nu? Parcă nu... Și da și nu, mai puțin pregătiți și de aceea nu s-a participat la târgul din primăvară, nu a fost o decizie bună. Da, au fost acolo niște conjuncturi, trecem și peste asta, asta este important să facem ce trebuie acum. Bun, și apropo de turiști străini, am văzut că ați anunțat o colaborare de amploare ce va promova destinațiile din România în Azerbaidjan, dar și Azerbaidjanul ca destinație pentru români. Așa este. Povestiți-ne mai multe. Da. Ne vin blogări, da, din Azerbaidjan. Exact, și din Kazakhstan vor veni în curând blogări foarte renumiți. Participarea noastră la Târgul de Turism din Kazakhstan în aprilie, unde eu am reprezentat și OMD-ul, am dus eu și am cărat materiale și la New York, de altfel, la fel, am plecat cu materiale în Geamantan, așa se face promovarea. Bun, deci participarea României pentru prima dată la Târgul de Turism din Kazakhstan a fost un boom, a fost un succes foarte mare, am dus o luptă întreagă chiar și cu colegi din Consiliul Consultativ, uite, Dragoș Anastasiu, de exemplu, m-am certat cu el de vreo 2 ori la telefon, dar ce ne trebuie nouă, Kazakhstan? Noi nu avem bani să ne ducem la târgul cum trebuie, la târgul de la Berlin sau la Londra sau la Maroc. Aceste piețe din Asia Centrală, ignorate până acum de România, sunt foarte importante. Un singur exemplu îți dau. Partenerii din Azerbaidjan cu care m-am întâlnit săptămâna trecută la București și am și semnat acest contract, erau mirați că hotelul de 5 stele în care le-am asigurat cazarea în București, hotel de 5 stele în București, e prea ieftin. Și spuneam, dar de ce e atât de ieftin? Atât de ieftin a însemnat 150 de euro pe noapte. Și ei spuneau, dar noi suntem obișnuiți în Azerbaidjan cu 300 de euro pe noapte. E foarte ieftin pentru noi, pentru clienții noștri, da? Bun. Și uite, introducerea acestui zbor direct București-Baku, da, pe mine, cel puțin ca om de turism, m-a făcut să fiu primul om care a gândit, băi, acum trebuie să aducem turiști din Azerbaidjan, da? Dar eu m-am pregătit deja din aprilie, pentru că la Târgul de Turism din Kazakhstan, lângă standul României, era standul Azerbaidjanului. Și am trecut imediat un metru între România și Azerbaidjan și am zis, o să se introducă zbor direct între țara voastră și țara noastră și noi vrem să căutăm o agenție parteneră și deja avem 2 parteneri acum, 2 agenții, care și-au propus, desigur, să trimită turiști din Azerbaidjan. Sunt turiști care
care caută, chiar partenerii mei de altfel, veneau de la Barcelona și au venit la București să mă întâlnească pe mine și plecau la Viena la un concert și îmi spuneau, cum, Never See, Anton, noi n-am știut, păi noi ne ducem după toți DJ-ii mari din lume, noi n-am știut că sunt în România și le-am arătat da, ce înseamnă aceste două festivaluri și au rămas foarte uimiți și au spus, bine, dar niciodată nu s-a promovat România la noi, că noi avem numai turiști de 5 stele și care ar veni oriunde, dar vor servicii numai de 5 stele, într-adevăr, și România are și servicii de 5 stele, pe care însă noi nu le promovăm. Și atunci acești blogări pe care îi aducem acum prin agenția mea de turism care a semnat acest contract au rolul de a înlocui Polonia. A fost foarte bine vândută, mi explicau partenerii mei, n-am știut că Polonia a atras atât de mulți turiști din Azerbaidjan. Au vândut la greu Varșovia. Noi, românii, nici nu luăm în calcul Varșovia ca destinație de vacanță, să fim sinceri. Cum și azerbaidjanii mei, parteneri, ca să zic așa, îmi spuneau că ei niciodată n-au luat în calcul Bucureștiul și România ca destinație de vacanță. Adică ei se duc în Antalya, se duc în Grecia, se duc, iată, în Varșovia, se duc la Viena, se duc la Paris, dar Bucureștiul este necunoscut. Ori acest zbor acum ne permite să aducem turiști din această țară. Un element foarte important pe care eu l-am văzut, colegii mei din industrie nu-l sesizaseră, dar l-am văzut pentru că sunt consul al Kazahstanului și atunci știu puțin din problema aceasta consulară de acordare de vize. Un turist din Kazahstan, dacă aplică acum să vină în vacanță în România, primește pe pașaport la ambasada României din Kazahstan viză Schengen. Un turist din Azerbaidjan la fel, viză Schengen. Pentru orice turist veți lua din țările din Asia Centrală, e un vis să viziteze o țară, două din Europa. Și atunci e foarte important, noi cel puțin lansăm pachete de excursii în două țări din Europa, România și încă ceva, ceea ce ei pot vedea acum cu o singură viză Schengen. Și devine România foarte atractivă și foarte interesantă pentru ei. Da? Ei, repet, n-am luat asta în calcul, dar trebuie să fim acolo cu promovarea. Așa încât anul viitor deja m-am asigurat că pe lista târgurilor de turiști la care România participă va fi din nou Kazahstanul și Azerbaidjanul de această dată. Și de altfel trebuie să spun, Nicoleta, că la standul României în Kazahstan la târg am avut discuții și noi și cei de la hotelurile cu spa din Europa, care au din Eforie, care au participat, fără să vreau am dat numele hotelului, și cei din București și cei din Maramureș, din Borș. Am fost asaltați de agenții, 72 de agenții de turism cu care noi am discutat și care veneau și spuneau România e prima oară aici, dar noi ne dorim foarte mult să vedem, turiștii noștri ar vrea să viziteze, dar n-ați fost până acum. Acum se pune viză Schengen. Vrem să venim în țara voastră, dați-ne pachete de vacanță și de circuite. Deci este o sete foarte mare de destinații noi pe această piață, mai ales Asia Centrală, repet, ignorată de alte țări. Și atunci noi trebuie să fim acolo. E un mod în care trebuie să faci o promovare inteligentă și dinamică. Trebuie să folosești conjuncturile și politice și geografice și tensiunile din anumite zone ale lumii care vor face să nu mai meargă turiștii către acele țări și vor reorienta către destinații noi. România trebuie să fie o destinație nouă. Da, iată că primii pași au fost făcuți, mai e de lucru, mai dar, e de lucru, sigur, da, așa dar merg lucrurile încet, încet. Bun. Cum a fost în America? A fost foarte interesant Ziua României pe Broadway. Prima oară când am participat, prima oară când am fost invitată de fapt de Consulatul General al României de la New York și n-au greșit că m-au invitat, n-am plecat oricum, ci am venit și cu colegii mei din Federație. Președintele Federației de altfel a lansat acel brand Little și niște mititei. Și coada și grătarele și fumul cel mai mare și aromele, bineînțeles, din tot festivalul duceau exact către standurile cu micii Little și din România, veniți din România. Sigur că acolo erau și restaurantele românești din New York care vindeau mici, dar la noi era coada cea mai mare. Ne-am bucurat să vedem 65.000 de vizitatori raportați de poliția din New York. Sunt datele oficiale, care au venit pe Broadway în această zonă închisă de autorități special pentru a 23-a ediție de Ziua României pe Broadway. Am văzut foarte multe ansambluri folclorice venite din țară, și din România și din Republica Moldova. De altfel, pentru prima oară a fost și Moldova alături de România, împreună, adică cu România, și m-am bucurat să văd românism, așa, spirit românesc foarte mult. Eu am avut broșurile din Borșa, Maramureș și Constanța, Mamaia, litoral românesc. Oricine mi-a dat broșuri le-am dus cu mine și românii care trăiesc în New York veneau cu prietenii și colegii de muncă americani și mă uite, așa arată România, pentru că nu aveau materiale de promovare. Ei nu au. Trebuie să știi, Nicoleta, că
de când am intrat în lumea diplomatică, bineînțeles că mi s-a confirmat ceea ce bănuiam eu ca om de turism. Ambasadele României nu au materiale de promovare. Atașații economici care ar trebui să promoveze partea economică, da, inclusiv turismul, adică nu au cu ce să facă asta. Foarte trist. Uite, da? temă Foarte de discuție trist. cu domnul ministru. O temă de discuție, da, tot... domnului ministru deja am povestit, mâine o să-i spun mai mult ca și conținut de informație. Ori este rușinos să fie ambasadorul României într-o țară, uite, America, adică ambasadorul României la Washington prezent, ambasadorul Moldovei la Washington prezent și sigur noi aveam toate acele ansambluri de dansuri și de muzică folclorică românească. Nu-ți spun ce s-au bucurat românii din America să-și vadă dansurile și portul popular. Mulți purtau ie, a fost foarte interesant pentru mine să văd, dar din păcate nu s-au promovat destinațiile românești și România turistică acolo. Da, încă se mai poartă aceste materiale tipărite ca și materiale de promovare într-o lume în care vedem că online-ul a cucerit absolut nu neapărat la târgul. La târgurile de turism vorbim și de un profil B2B între turoperatori, unde nu mai mizăm foarte mult pe broșuri. Dar la evenimentele de stradă, cum ar fi acestea, când românii noștri din New York erau mândri să le arate colegilor, vecinilor și noi, fiica mea cu nepoțelul meu, am venit și noi cu vecinii de unde locuiește fiica mea, care sunt hispanici, da? Și care au zis, wow, dar ce frumos. Ei au vrut să vadă, trebuie să le arăți ceva, da? Se duc acasă, arată mâine la servici. Nu poți să le spui, deschide Google-ul, nu poți să le spui, deschide doar Google-ul, că oricum și... România nu are niciun site oficial de destinație turistică, hai să fim sinceri, n-ai ce să le arăți. Da. Sigur, ar trebui să le arătăm site-ul Ome de Mamaia, site-ul Ome de Cutare, cât știu să caute asta, da? Ori până una alta, aceste broșuri au avut și cum să spun eu, un simbol nostalgic așa pentru românii de acolo, care îmi cereau, efectiv ni le luau din mână, pentru că arătau celorlalți, uite, așa, vai, da, erau foarte fascinați și ei, cum așa arată Borșa, Maramureș, da, și telegondole și pârtii de schi. Pentru că nici ei nu cunosc aceste lucruri, da? Și atunci am luat pulsul, să spun așa. Cred că pentru anul viitor voi organiza musai o prezentare și o promovare mai largă a destinațiilor românești, nu doar a portului popular, tradițiilor, muzicii, dansurilor, pentru că acele au fost bine reprezentate, recunosc, dar lipsit partea de promovare turistică, da? Și sunt sigură că voi convinge, de altfel am și discutat înainte de a pleca cu ministerul, ca România să se întoarcă la târgul de turism de la New York, de unde lipsim de la incidentul acela nefericit de care ne amintim, cu felul în care a fost promovat atunci România. Sigur că trebuie pregătită o asemenea participare. S-a văzut ce campanii outdoor a făcut România acum în Germania pe taxiuri, dacă ai văzut, pe autobuze, la fel în Milano. Exact. La fel trebuie să facem și în America, dacă participăm și vom vota și toți colegii mei vor înțelege să votăm întoarcerea la târgul de turism de la New York din ianuarie. Dar nu ne ducem oricum, ne ducem pregătiți. Și dacă în acea săptămână participăm la târg și venim în forță, dar venim și cu o campanie outdoor, atunci da, începe să se simtă mai mult. Și mai aducem și blogări. Deci ăsta e succesul, este un mix practic de promovare, da? Nu mai mergem doar cu broșuri, nu mai mergem doar că ne-am dus la un târg și... Am văzut că și, deci cam asta e că și premierul rețeta. României și-a asumat rolul de promotor al... În sfârșit, trebuie să înțeleagă oamenii politici că în orice fac ei, ca miniștri, ca ambasadori, ei de fapt în primul rând promovează România, care România înseamnă și imaginea de destinație de turism. Nu poți să disociezi, România, îl are pe Hagi și mai are un Dracula. Bun, dar trebuie să vii cu componenta de turism. Mergeți în vacanță, Visit Romania. Da. Asta trebuie să fie mesajul, inclusiv al primului ministru. Și mi-aduc aminte, discutam noi la un moment dat tot așa într-o emisiune de lansarea sau de deschiderea sezonului estival din Grecia, când venise, n-ai uitat. Da, n-am uitat. Și acum mi se face pielea de găină când mi-aduc aminte, pentru mine rămâne o lecție deschisă, un moment extrem de important la care mulți dintre oamenii politici trebuie să privească. A fost apusul efectiv, apusul de soare în Santorini, cu o conferință de presă în care n-a lipsit, cred, nimeni din presa internațională care contează ca să aici cea mai mare promovare, și un prim-ministru care anunța: suntem Grecia, am deschis sezonul după pandemie, noi suntem aici, zei Ianti sunt cu noi, iată apusul, iată Santorini, welcome to Greece. Da, să sperăm că vom vedea și în România un astfel de exercițiu de marketing la urma urmei, că despre asta este vorba. Uite, vezi, dacă aș fi eu primul
prim-ministru al României, asta aș face, Da. sau președintele României. Și lucrurile ar merge, bineînțeles, altfel în direcția atragerii de atenție bună și de imagine bună asupra țării. Bun, mulțumesc mult pentru faptul Cu că mult mi-ai drag, fost alături, Nicoleta. doamnelor, domnilor. Atât a fost pentru azi. Sunt Nicoleta Mocanu. Până data viitoare vă spun toate cele bune.